Salutare prieteni, astăzi avem un nou invitat, îl avem chiar pe Iancu Sterp. Forța aia mare, spune. Iancu, mersi mult că ai acceptat să vii pe la mine. Cu mult drag. Ce mai faci? Cum mai ești? Oh, fii atent, că niciodată vreau să plec la târg la Viena, ce crezi? N-am fost în viața mea că e târg șmecher acolo. Păi avem și noi la Timișoara. Apoi aveți și voi, dar nu e fain ca acolo. Am Și am zis înțeles. că nu pot să plec netuns așa, frate, nu? Dacă tot eram pe aici. Aia să trec până la tine. Foarte bine. Că de mult am vorbit noi să ne vedem. N-am mai apucat. Cum ți s-a părut propunerea? Puțin cam indecent, e cam, băiatul ăsta e cam... Da, e ok, dați seama că primesc tot felul de astea, numai că noi am stat... Când am stat la Timișoara, iubirea? Cu 2 ani, așa-i? Sau cu 1 an? Acum un an am stat la Timișoara și după aceea ne-am mutat înapoi, nu prea am mai venit pe aici. Dar unde stai acum? Stăm la Hațeg noi, Am înțeles. știi? Și am zis, bă, nu, că cum ți-am zis, când vin pe la Timișoara spun. Am mai fost o dată, dar am uitat să te anunț. Și acum am zis, Când a fost premiera cu Miami Beach, așa? Da, exact, da. Și am vrut să vin la Miami Beach, dar nu știu, am zis că nu se difuzează, nu știu ce am crezut. Ba, s-a difuzat, da, s-a difuzat. Ne întâlneam acolo. Da, vezi, ne întâlneam și mă luai direct. Oricum eram netuns și atunci mi se pare. Cred că erai tu, parcă, Sau eram că m-am tuns? uitat la o poză. Înseamnă că eram tuns, na. E mai bine acum. Păi da. Cum se iau legătura? Îl sun pe culiță, n-am numărul lui. Sau puteai să-l duci pe culiță, dar nu prea aveai ce. Da, cum am văzut. Da, Dar ce zici pe viitor? Există vreo posibilitate să ajungă și el pe aici? Culiță cum să nu, da. Da? Întreg sau... Întreg? Și cu păr. Păi bă, să știi că acum și-a făcut iar implante. Am văzut. Dar tu n-ai probleme, doar el. Eu n-am. El îl moștenește pe taică-meu la păr și eu pe mama. Am Mama înțeles. la 5 de ani a dat firele albe, are părul bogat. Taică-meu chelit pe la 25 de ani. Deci Tu atunci, chiar ai păr. Doamne. Bine, el și când era în liceu și dădea cu tot felul de prostii, cu geluri. Se aranjase. Da. Tu nu folosești, să chiar știi- folosești ceva pentru... Nu mai folosesc, dar așa numai dacă, nu știu, dacă am un eveniment sau mă apucă pe mine, dar numai așa nu prea ziua. Nu De mă fac obicei nici nu. atâta. Ți l cu uscătorul sau ceva? Sau o lași? Doar așa, când și când, nu prea ține la freză, că mi-am stă normal așa. Tu arăți bine oricum, nu? Să zicem că da, să sperăm că nu. Da, și mă gândesc că și de asta o fi chilit mai repede. Și când mergi prin Timișoara te recunoaște lumea? Da, prin orice oraș din România. Peste Foarte tot. tare chestia asta, așa? Bă, să știi că e tare, dar la un moment dat, parcă, nu știu, știi, câteodată vrei să nu te cunoască chiar pe Dar de unde te cunoaște în principiu lumea? Nu ai stat și nu ai analizat așa, bă, de unde mă cunoaște? Păi îți dai seama că de la... De la Survivor, de la Puterea Dragostei, da, de la la... televizor prima dată și după, din online. Ar trebui să postezi mai des vloguri. Ar trebui, da? Nu toată lumea îmi zice. N-am mai pus în ultima Păi vreme. sunt atât de nu știu, naturale, atât de prea faine. Alea de la pădure. Da. Te uiți la ele, așa -i? Da, Da, uite, dacă postezi ăsta pe YouTube, promit, o să pun mai des vloguri acum pe vlogul tău. L-am văzut și pe ăsta ultimul, actor la Suceava sau unde? Nu, la La Gura Omorului. Gura acolo, Comorului, da. Dănița bea cafea numai cu 7 plicle de zahăr. Nu e suficient de dulce. Eu nu sunt, așa-i? Păi da. Ai auzit, iubire? M-au auzit. Vezi că te las aici. Câți ani ai? 25. Tu? Câți îmi dai? Tot așa vreo 25. 22 am. 22 de ani. 22, Pe da. bune vorbești. Da. Vezi, pare mai matur așa. Când erai mai copil, pe unde te tundeai? Tot pe la frizerii sau mai și pe acasă? Mai? Când eram copil, era o frizerie de asta. Cred că era de stat, nu știu. La noi de oraș, mereu acolo. Dai seama, mă tundea cu un număr peste tot. Mhm. Ne tundea mama acasă, când eram mai mici. Da? Numai în trep să ne tundea. Dai seama. Cum era mai de mult. dai Da, seama, toată da, lumea clar. Nu avea nimeni avion în cap. Ai avut? În Sprânceană, linie cu tot? Am avut tot, da. Parcă ai avut, da. Am avut la emisiune, Da. când am fost. La mie stătea bine. Dar chiar unde vă tundeați când ați fost în Turcia? Pe acolo, pe la turci? Bă, tu în Turcia de rup. Da. Tundeau bine turcii. Era o piață de asta mare, Taksim, îi zice. Centrul ăsta comercial, dar lung, frate, cum e faleza, nu știu, faleza asta lungă, plină cu magazine, cu lume, multe era tot timpul.
Și acolo mereu. A fost fain? Hai, mai merge? Bă, n-aș mai... A fost fain, dar n-aș mai merge. Ah. Adică am stat, adunat vreo 7 luni ca asta. Te-ai săturat, Da. a? A fost fain că experiență, așa, distracție. Mai mult de-aia am mers la puterea dragostei, sau. La Survivor a fost în schimb altceva. Acolo, la competiție, aia a fost mai de mine misiunea. Ce s-a întâmplat la RXF? Da, nu știu, am prins o zi așa mai proastă, Da? m-am simțit bine și bine câștigat la Noi puncte, pe aici bă, îți dai seama că în frizerie vorbeam, bă, că e meciul, că nu știu ce. Bă, eu ziceam, n-are cum, am zis, poate să fie ăla, eu chiar credeam. Bă, nici eu și eu, adică chiar nu m-am așteptat să... Nu, bine, omul și face de vreo 15 ani, face kickbox, dar nu e ca și cum s-a văzut. Au câștigat la puncte, dar nu am fost așa în elementul ăla, nu m-am simțit mai bine, să zic. Da, îți dai seama că eu să fac meciul de revanșă. Nu știu, ai uitat la meci. Da, Da. m-am uitat, da. Da, nu. Inițial nu am vrut să iau bilet pentru că data trecută mi-am luat bilet și nu m-au lăsat să mă uit. Serios? Da? Da, Am zis, am auzit hai mulți totuși, prieteni de-ai ia. că au făcut așa. Ce zici? Am mai auzit și eu prietenii mei, mi-a zis că li s-a întâmplat așa. Da, da, da. Ce simți când ești acolo în cușcă? Nu-ți vine să dai înapoi? Nu. Nu? Păi în cazul ăsta te provoc. Accept. Orice porcine. Te-ai gândit să te bagi? Nu, niciodată, Nu, niciodată. că dacă nu ești făcut pentru asta, n-are rost. Adică Niciodată. dacă nu să fii neapărat făcut, dar trebuie să ai un pic de sânge. Și trebuie să ai și fizic. Nici fizicul nu mă Trebuie să fii un ajută. pic nebun, să ai un pic de nebunie. Că știi, Și trebuie să te faci ai ca un vână, normal, să zic da. așa, să ai... Nu, să știi că și ei, și dai, și nu. Să ai inimă de luptător, mi se pare asta e cel mai important. Acum, meciuri, mai câștigi, mai pierzi, că așa e și în viață. Important e să dai înainte. De gând să faceți nuntă gen recent. Așa am zis. Da. Dacă ajută Dumnezeu nici la anul. Ce mașină ți-ar plăcea să-ți iei? Bă, nu știu, că le-am cam condus pe toate și eu am un Touareg și am un... Și eu, tu ăla alb, nu? E gri. Dar am mers cu al frate, că m-a săturat cu Aia, cu GL-ul GL-ul ăla ăla. e. Adică n-ai ce conduci mai tare de atâta și m-a săturat de condus când l-am condus. Nu-ți place? Da, eu încolo. Chiar m-a săturat de ea. Și... Ce-o nu dă, prea- a? Nu prea mă mai Ți-o da. dă? Îți dă mașina Da, sau? tot Nu, timpul, da. nu. Adică eu m-a săturat de cât am condus. Serios? Mai mult mă plimb cu a lui. Și așa că m-am cam săturat de condus mașini și tași și de tot felul. GL e preferata mea. E șmecher, da, e foarte șmecher. Lițu a avut și modelul vechi și modelul nou, a? Da, la... Și zici când te întorci din Viena, vii să terminăm partea cealaltă. Facem așa dacă vrei, să nu mai vin deloc. Tu urmărești pe cineva pe YouTube. Îți place de cineva? Bă, mai tu dai seama, da? Nu prea am atâta... De la mine, Dorian de să Popa, nu. așa. Mă uitam la Dorian Popa, Dorian, așa-i? la Shelly mi se pare cel mai șmecher dintre toți. Shelly? Da. Ți-ai mai făcut vreodată masaj la frizer? Nu. Nu? Cum, masaj la cap? Da, masaj capilar. Nu. Niciodată? Nu, 2-3 minute fac. Da. Adică durează cât vrei tu, știi? Fă un pic, Da, îți fac un pic să vezi cum e și fac frizer și e gata. Ha? Nu mi-a făcut niciodată masaj la cap. Nu, Cred că niciodată? de asta așa de bun. Ah, Nu, chiar nu mi-a făcut la cap niciodată. numai altfel de masaj. Da. Dar am mai făcut așa, când făceam antrenamente tare, mai făceam masaj la corp. Dar n-am nevoie. Hai ce tare e. Nu ieșiți prin centru. Mai mergem pe centru, super, e perfect. E ok? Super, perfect, da. Mergem atunci. Da, lux. Super. Super tare. Mersi mult. Mulțumesc și eu. Tenis. Și ce să zic, să mai vină lumea pe aici pe la tine, că nu vine.